Dragile mele, și bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube. Astăzi am pentru voi un clip despre experiența mea în ceea ce privește nașterea și foarte multe dintre voi m-ați întrebat dacă o să filmez un clip de genul ăsta și acum a venit timpul să filmez și să împărtășesc și cu voi experiența prin care am trecut și, de ce nu, poate să vă dau niște sfaturi dacă sunteți interesate. Dacă mi-ați urmărit clipurile din perioada sarcinii, știți sau vă amintiți că am avut diabet în sarcină, ceea ce făcea un pic complicată toată situația în cazul în care copilul stătea mult prea mult, v-am spus că ar fi luat prea mult în greutate și așa mai departe. Nu știu dacă atunci am apucat să vă spun sau câteva dintre voi știți, dar cel mic a fost născut peste termen. Asta așa ca o paranteză. După ce am ajuns la termen, a trebuit să merg din două în două zile la spital ca să verifice dacă este totul ok. Asta s-a întâmplat la fiecare două zile din momentul în care eu am ajuns la termen. În momentul în care am ajuns la o săptămână peste termen, am vorbit cu doctorița mea ginecologă și am vorbit cu cei de la spital și am hotărât să mă internez în spital pentru a încerca să-mi provoace nașterea, pentru a nu crește copilul foarte mult în greutate. M-am internat în spital, mi-au dat o jumătate de pastiluță în fiecare zi, pentru că în mod normal ar trebui să-mi dea o jumătate dimineața, o jumătate seara, dar în momentul în care primeam acea jumătate porneau un fel de contracții, dar până seara nu mai aveam absolut nimica. Fapt care a făcut ca a treia zi să-mi dea direct o pastiluță întreagă. Ulterior n-am avut absolut nimic și mă gândeam, ok, uite că acum pastiluța asta întreagă nu se mai întâmplă absolut nimic, copilul nu mai vrea să vină. 11 jumătate, cred că am adormit așa pentru jumătate de oră, timp în care a venit moașa și să-mi pună, aici se numește CTG, pentru a verifica bătăile inimii, pulsul, bla bla bla, toate chestiile astea și plus contracțiile. Undeva la 12 noaptea m-am trezit, deja știam cum arată contracțiile și mi-am dat seama că am contracții la 5 minute. Dacă înainte avusesem contracții, așa, cum să vă spun, ori crampe, ori dureri, dar niciodată împreună, de data aceasta erau efectiv împreună. Mi-am dat seama că sunt la 5 minute, cum vă spuneam. Vedeam pe el, adică m-am uitat și eu pe ceas, vedeam și acolo. Am așteptat să vină moașa, m-am gândit că nu este urgență din moment ce nu vine. Nu am vrut să chem pe nimeni, n-am vrut să zic pe nimeni, am stat așa o oră, timp în care pe la 12:45 așa i-am dat mesaj lui Genio și i-am spus, cred că este cazul să vii la spital. Între timp, noi nu suntem foarte departe de spitalul unde am născut. La ora 1 fix a intrat pe ușă și moașa și Genio. Contracțiile erau la fel foarte puternice. Din acel moment lucrurile au început să se deruleze destul de repede pentru mine, aș putea spune. I-au adus lui un pat la mine în cameră. Mi-a spus că sunt dilatată, cred că un centimetru, și că durează ceva de la 0 la 5 cm și că mai repede mă voi dilata de la 5 la 10 cm. Între timp aveam dureri, aveam crampe, am avut o rezervă în care am stat doar eu cu baia mea personală. Moașa mi-a spus că îmi va da un supozitor și că după aceea, dacă vreau, îmi va face o baie cu lavandă ca să mă relaxez. N-a mai fost timp pentru așa ceva. Au început contracțiile tot mai tare. La un moment dat am început să am vărsături. Poate este prea multă informație, dar
În vedere că vorbim despre o naștere, sper să nu vă deranjeze. Am chemat-o pe moașă și i-am spus că mi-e un pic rău. Moașa mi-a spus că sunt dilatată undeva la 3-4 cm. Asta pe la 2 și ceva, cred, dacă mi-amintesc bine, nu știu exact. Mi-a dat cu supozitorul acela despre care vă vorbeam, care, în opinia mea, pe mine personal, m-a ajutat foarte mult, foarte, foarte, foarte mult. Apoi au început contracțiile alea foarte, foarte, foarte puternice, cam la 2 minute, nici, practic nici n-aveai timp să-ți dai seama că ai o pauză între ele. M-a ajutat, genul a fost cu mine înăuntru, a stat cu mine și m-a ajutat foarte, foarte mult. M-a ajutat și foarte mult și faptul că am respirat în continuu și oarecum încercam să stopez acele dureri pe care le aveam. Ulterior, nu am mai simțit absolut nicio durere. Simțeam doar acea contracție puternică să împing, dar nicio durere. Partea, nici nu știu cum să o descriu, interesantă din toată povestea asta a fost faptul că prin prisma nașterii eu am născut cu moașa și cu Genio, atât. Și nu știu dacă am menționat, dar am născut natural. Cum să vă spun? Adică chestiile pe care eu le auzisem, pe care le văzusem, îmi imaginam că voi merge într-o sală de nașteri, voi împinge acolo și iese copilul și asta este. Totul a fost altfel. A fost cât mai comod și cât mai ușor pentru mine și cât mai să mă simt eu în largul meu și asta a făcut ca această experiență să fie una dintre cele mai frumoase experiențe pe care eu le-am trăit în viața mea. A fost o... În prima fază am născut oarecum din picioare și știu că va părea foarte ciudat. În momentul în care Genio mă ținea de mâini pe cealaltă parte, eu mă țineam de mâinile lui și în momentul în care simțeam să împing, mă plecam doar jos, atât, și împingeam cu toată puterea mea. La un moment dat, moașa a verificat, probabil a văzut cât de jos a coborât copilul. În momentul în care probabil și-a dat seama că este destul de jos, m-a pus pe pat și am născut pe o parte, nici nu știu cum să explic, pentru că este foarte ciudat să explic toate pozițiile astea. Am născut pe o parte, am împins de 2 ori, adică o dată și jumătate, oarecum, nu știu cum să spun. Mă refer din momentul în care el era la ieșire. Am împins de 2 ori și a ieșit așa, ca un pește, adică ieșit foarte repede. Am simțit o durere la sură foarte repede, dar nu ceva să zic că, nu știu, m-a tăiat în 2 sau, nu știu, nu mai pot, nu mai rezist. Ca să facem așa un calcul, la 12 noapte au început contracțiile și la 4:31 dimineața, pe 30 octombrie anul trecut, s-a născut. Deci a durat practic 4 ore și jumătate de când au început contracțiile acelea de 5 minute, la 5 minute. Sincer să fiu, în momentul în care l-am auzit plângând și aveam o senzație de frică, adică nu-mi venea să cred că e acolo și aveam o senzație ciudată să mă uit, să nu mă uit. Într-un final m-am uitat, l-am văzut, l-au pus pe pieptul meu, l-am ținut câteva minute. Și din acel moment au început problemele în ceea ce mă privește. Am scos placenta fără nicio problemă, dar au apărut niște complicații. Eu am avut o hemoragie foarte puternică, am pierdut în jur de 400 de mililitri de sânge, iar doctorii nu știau de la ce este. Eu în momentele acelea nu realizam ce se întâmplă, eram foarte euforică, eram așa...
Wow, eram fericită, eram extrem de fericită. A vrut să mă tai, să-mi fac o epidurală și să mă taie. N-am acceptat pentru că eu nu am primit epidurală nici în momentul nașterii și nu am vrut nici în momentul acesta să primesc epidurală. Între timp au mai așteptat și au văzut că acel cheag se micșorează și nu au mai intervenit. Am fost cusută. Nu știu dacă a fost faptul că organismul meu s-a vindecat extrem de repede sau faptul că doctorul care a venit să verifice și să mă coase a avut o mână extrem, extrem de bună. Dar eu nu am avut ulterior nicio problemă, nici de mers la toaletă, nici de stat în fund. Am avut acele 2-3 zile un disconfort așa per total, dar nu mai târziu de atât și nu știu cum să vă explic. Ce a fost atunci pe moment un efect, un disconfort, dar nu la modul de usturim sau mai târziu să nu pot sta în fund. La început a fost doar chestia de oboseală, de nu puteam să mă ridic foarte bine în primele 2-3 zile cât am stat în spital. În rest, ce aș putea să vă mai zic? Cred că am atins toate subiectele care v-ar fi putut interesa despre experiența mea în ceea ce privește nașterea naturală. Dacă aveți întrebări, lăsați-mi-le în comentarii. În curând voi face și un video cu întrebări și răspunsuri, așa că dacă aveți întrebări pe care eu să le cumulez și să le pun într-un clip și să vă răspund la ele, lăsați-mi-le ori aici în comentarii, ori pe Instagram, pe Facebook, oriunde vreți voi. Eu sper că v-a plăcut și că n-au fost foarte multe chestii în detaliu așa care poate nu vă fac plăcere. Nu uitați dacă v-a plăcut să dați un like și să vă abonați la canalul meu și dacă vreți puteți să dați și un share. V-am pupat și vă doresc o zi super! Primul produs despre care vreau să vă vorbesc este acest fond de ten de la Rimmel London Wake Me Up. Am auzit foarte multe lucruri bune despre el și, sincer, așa este.